Cheesecake San Sebastian sau Cheesecake Cars, l-ați văzut peste tot pe internet, ați salivat de fiecare dată la aceste postări și mi-ați tot cerut să fac și eu rețeta. Ei bine, a venit momentul să facem împreună acest cheesecake și vreau să vă arăt varianta mea. Ca ingrediente vom avea nevoie de 6 ouă, 1 kg de cremă de brânză, o jumătate de litru de smântână pentru frișcă, zeama și coaja de la o lămâie, 250 g de zahăr cu aromă de vanilie și 60 g de făină. Această rețetă este una simplă și se prepară foarte ușor. În primul rând veți avea nevoie de toate ingredientele la temperatura camerei. Voi începe cu crema de brânză, pe care o voi pune într-un bol mai mare, iar peste ea voi adăuga zahărul. Trebuie neapărat să folosiți cremă de brânză și nu brânză de vaci, pentru că aceasta este mult mai fină, iar cheesecake-ul va ieși absolut perfect. Amestecăm foarte bine zahărul cu crema de brânză. După ce am încorporat foarte bine zahărul, voi adăuga ouăle, unul câte unul. Și voi amesteca foarte bine cât să încorporez fiecare ou. În continuare voi adăuga făina, coaja de lămâie, iar dacă nu vă place o puteți omite, și amestecăm foarte bine. Voi adăuga și zeama de lămâie. Iar la final voi pune smântâna pentru frișcă, care este naturală, făcută din smântâna laptelui de vacă. După ce am încorporat foarte bine și smântâna pentru frișcă, compoziția poate fi pusă într-o tavă. Am aici o tavă cu diametrul de 23 de cm, pe care am uns-o foarte bine cu unt și am tapetat-o cu hârtie de copt, atât la bază cât și pe margini. În ea voi pune compoziția. Am mișcat puțin tava pentru a scoate bulele de aer. Acum voi pune tava în cuptorul preîncălzit la 220 de grade pentru 40 de minute. Mă interesează ca suprafața cheesecake-ului să fie arsă, adică de un maro închis, iar cheesecake-ul să aibă consistența geleului. Cheesecake-ul s-a copt și cam așa va trebui să arate, trebuie să fie bine rumenit deasupra, iar dacă îl mișcăm, să se miște precum un geleu. Îl voi lăsa acum să ajungă la temperatura camerei, apoi îl voi pune la frigider pentru cel puțin 4 ore. Veți observa că cheesecake-ul se va lăsa, însă este normal să se întâmple asta. Cheesecake-ul a stat peste noapte la frigider, așa că am putut să-l servesc. Bineînțeles că îl puteți servi și călduț sau la temperatura camerei, însă mie îmi place să-l servesc rece pentru că are cea mai bună consistență. Ce este diferit la acest cheesecake? În primul rând este mult mai fin decât unul obișnuit. Asta pentru că este gătit la o temperatură înaltă pentru o perioadă mai scurtă de timp. Apoi, această crustă arsă sau bine rumenită îi conferă și un gust special, oarecum de caramel. Pentru a-l servi așa cum ați văzut peste tot pe rețelele de socializare, am pregătit aici și un sos de ciocolată, ciocolată amăruie cu puțină smântână pentru frișcă. Puteți alege orice fel de ciocolată vă place, fie că este amăruie, cu lapte sau chiar albă. Și voi turna această ciocolată peste bucata de cheesecake. Dacă doriți, puteți pune și mai multe tipuri de ciocolată, 2 sau chiar 3. Haideți să și vedem cum arată, pentru că aceasta este partea cea mai bună. Iar aceasta este lingura perfectă, prima lingură și cea mai bună după părerea mea. Consistența este una care îmi place foarte mult, cheesecake-ul este foarte fin, iar combinația cu ciocolată este una foarte reușită. Sper să încercați și voi varianta mea de cheesecake San Sebastian, iar dacă doriți mai multe detalii despre ingrediente sau despre originea acestui desert, vă invit să citiți și articolul rețetei de pe site-ul meu, jamilacuisine.ro.